de pe clau. Eu încep pe filmare. Nu, pe Filip. Bine, și Filip are hack, dar nu te vreau la n-am hack să văd, să-l vedeți pe el. Uite, ok, să bagă clau. Bă, joci? Nu pot să joc. E pe confa. Da. Da, și că trebuie să-mi dea controlul clau. Ca să fac testare. Care intră? Bacon, man. În momentul cineva și-a ieșit în 2 secunde. Nu, ăla a Așa fost sunt drag. oamenii. Sau de bine, bă. A? Blogea 60, a? Da. Câte clipuri pe secundă are? Acum e înainte 52. Bă, Filip încerca să facă double garbage. Ate pot! Ce heck? Aici chiar trebuie să vedeți de la câte blocuri a spart patul. Cine vrea să-i trimi filmarea?